Lasă-mă în pace. Salutare tuturor, astăzi ne vom juca, da, Grade 1. Deci, de-abia am instalat jocul. Easy vreau. Așa, music. Nu știu ce e asta. Nu zic să tutorial. Când începe? Ok. O să o vedeți pe bunicuța noastră preferată. Doamne ajută să ne arate tutorialul, dacă nu ne bagăm în direct. Eu nu joc netul de asta, că dacă am net îmi dă 1000 de reclame și nu mai pot pune în pauză. Da, eu filmez de afară jocul, deci e tare treaba, nu? Nu-i șmecher. Nu, că nu-i șmecher. Bă, dar eu uitau jurnalul. Care știu de ce uit? Ca nu măi. În căsuiul ăsta. Ori jos, ori sus. Hai că nu m-a văzut babeta. Babeta, vezi că n-ai ce să-mi faci. Ești proastă, de dai grup. Stai să vezi. Stai să vezi că o uitat de mine. O uitat de mine. Gata. O uitat de mine. Gata, o uitat de mine. Ești nebun. Ești nebun? Și acum din stânga. O uitat de mine, baba. O uitat de mine. Acum mă așteaptă pe cur și dau așa o pută în cap. Mă bagă la somn. La somn mă bagă. Hai că nu e aici! Hai că nu e aici, baba! Bă, dar e așa inteligentă, baba! N-am timp. Nu pot ajunge. Hop! Hopa! Hârcă, pastârcă! Hai că-i forsui cuvintele Nocivanu. Ascund aici, din caz că vine. Că dacă o vine, ne-o dat una din ne-au spulberat. Stai să vezi că uitat de mine. Păi dacă are ai că era să uite dacă e. Dacă e aici, ne punem dacă era aici. Așa, mergem pe crouch. Acum greu aici. Dar merg și greu, știi? Oh, nu, acum merg mai repede. Ce scriești? Mult noroc, nu știu nimic. Deci e prost. Cum ar fi? Unde am ajuns? Stai. Bă, dar asta câte picioare are? Stai că am făcut zgomot, vede Granny. Granny-uța, fuci, nimeni nu mai spune. Uite, babâl. Pastârca, băi, pastârca. Hai că... Bă, sau ceva. Uita de mine, ești nebun? Hai tu, ce dracu. Hai că, where are you, dacă e? Ce-a făcut nebună? Dacă pune mâna pe mine m-a omorât. Hop. Câți genule. Dar Dumnezeu să carce asta. Și-o prins. Bravo, mă! Bă, hârcă asta inteligentă rău. Bă, hârcă mai deșteaptă ca asta nu-i. O băbăciunii. Nici o băbăciunii nu e inteligentă asta. Stai seama că m-am campat ca ultimele pănoase. Dar unde o fi oare? Hai, lasă-mă cu intro-ul ăsta, că-l știu de 1 miliard de ori. Deci merg pe aici. Și mă duc pe aici, mă duc în garaj. Intru tot în garaj. Da.
Doamne, nu-i nici aici cărcoiul. Deci, dacă nu înțelegi ce caută, e cărticica aia. Cârc. Ăla care-i cu... Ai, mă, prost. E doar ursul ăsta urât. Adică ursul lui Strangely. Fă-ți gumă, fă-ți gumă, fă-ți gumă. Fă-ți gumă, că vine acum bobăstârca. Bobăstârca. Oh, hai că o să sprayăm pe babăstă. Babăstă. Babăstârcă. O să... doi. Nu uităm de aia. Am crezut că a călcat în casa mea. E bun. Deci eu cum plec de aici? Da, acum ce-ar fi tare să nu mă prind ursul. Ok. Nu vine baba. Nu mai vine baba. E proastă, e proastă. Că e proastă. Că e foarte proastă. Are mingea mică. Schema 3 plus room. What? Nici n-am apăsat pe el. Hai oarbă, hai oarbă. Băi, oarbă. Bă, ce proastă. Ai că-i proastă dacă e. Hai că n-am orbit-o eu. Hai pic, că punem. Da, am pus pauză și m-am dus aici. Doamne ajută să nu dau de grene, că îi dau o perversă în gură. Deci dau una în gură. Eu acum trebuie să iau asta spray-ul și să-i dau în ochi. Eu acum mi-am dat seama că era ceva. Uite bă, cărțica. Unii baba? Asta. Unii baba? Păi normal, bă. Greniuța fuge, nimeni nu ajunge. Cât e de proastă, niciodată nu-ți dă seama. Greni fuge, nimeni nu ajunge. Hop. Stați un pic, că iar mă strigă cineva. Ok. Iar mă strigă cineva. Că mă strigă. Păcat, mă enervat. M-a enervat. Bravo, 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 bravo. Doamne ajută să mă văzut. Doamne ajută, Doamne ajută. Acum am băgat reclamă, dar n-are cridet oprit. Asta Audi și de la 10 km Audi. Baba, stărca. Dar până vine baba... Baba, nici nu cred că o ajută. Și plus mă ascund aici. Da, nimic în torpedou. Hai că nu! Hai că n-Audi. M-a văzut? Hai că era să jur. Era să jur! Da. Fac grăniuța fuge, nimeni nu ajunge. Mai grele providia. Hai că am văzut ce. Dacă și miserie. Ce uita baba de mine? Uita baba de mine. Pentru că nu treabă, am enervat.
Nu, uite așa. Aici. Dușmă. Ok. Până vedem noi copitele. Știi? Vine baba, vine baba. Vine baba. Hai cu fraierul, cu fraierii. Hai cu fraierii. Ha, că te-ai dus, dar nu. Că acolo stai. Nu-i mai simplu așa. Nu se poate deschide ele. E blocată. O spart ușa, o spart ușa. Deci eu nu știam că poate face asta baba. Baba s-a enervat baba. Și acum încearcă să ne omoare. Dar nu ne mai poate prinde că deja ne-a pierdut. Intră, mă! Intră! Uita-mă! Ne-a pierdut. Bă, cum o putut sparge ușa aia? Cum o babă de asta poate sparge o ușă? Where are you? Where are you? Am făcut asta ca să ne omoare, ca să omorâm. Sau... Deci eu nu știu cum poate sparge ușa. Și dacă nu e ușa la loc, am nebunit. Deci suntem morți dacă nu e ușa la loc. Știți de ce? Că nu mai avem șanse să o batem. Deci avem timp să filmăm orice clip, am pus să vedem dacă putem juca și Mr. Matt, dar cel mai apreciat, cel care a câștigat a fost Granny. Wow, asta nu mi-a fost, asta e foarte tare. Că nimeni nu prea cere șocuri de la mine. Nu prea îmi zice, toți mă! Granny! Granny m-a încărcat. Nu eu. Granny e divină. Granny e divină. Granny e divină. Granny e divină. Nu știu eu. Deci, o spun și eu sincer. Și, mama, am sânge pe fată, what the fuck? Deci cum a ajuns baba aia din beciul ăla? Uite-o. Uita proasta din noi. Uita proasta. Nici măcar nu m-a văzut. Nici măcar nu m-a văzut. Baba proastă. Hurcă. Pășbeta. Babeta. Preferata lui Nocivanu. Hop. Du-te, mă, în pizda, mătii. Du-te, dracu. Fuck you, mă, babă. O spart ușa, mă, ești nebun. Ești nebun. O spart ușa de tăte. Acum am asta prin popăra. Și cred că ăsta e la infinit. Ori, mi se pare mie. Nu ai de ce să nu fie infinit. Dacă nu e infinit, tu ești mort în jocul ăsta. Care așa, știi că e picioară acum. Și nu te mai poate vedea. Acum e important pe unde vine ea. Dacă vine pe sus, e clar. E clar, vine pe sus. Vine pe sus. E șmecher, e șmecher. E șmecher, e șmecher. Șmecher. Șmecherul? E șmecheră. Babă prost. F. Aici mă scot. Aici. Spart. Uita-mi.
Păi la limită. Păi la limită a scăpat, bă. Stai seama? La limită. Opa. Doamne. Mi-a pus. Uite. Ui, am uitat că nu am voie să mă joc aici. Ce urât. What the fuck? Baba, gloanța, hărcă, răpănoasă. Gata. Știu numele de acum la baba asta. Bă, dar asta mai trăiește ori e moartă complet? Baba gloanța. Tot cu asta. Da, nu mai pot să dai înapoi. Era tare să cum vrei tu. Dar gen... Nu poate merge pe aici. Cum o putem merge? Cum o poate urmări? Mamă! Ură jocul. Nu știu dacă scăpăm, dar... Ce pana mea? Putem scala infinită aici. Sau tot pierdem. Bă, dacă își avea arbolito, eu aș da niște trași în gură. Tu, vrede babă, stârcă. Babă, ce e urâtă, mă, ca dracu. What? Ce văd? O călca proastă în capcană, stai să vezi. Ești nebun? Ești nebun? Călca proastă în cap. A, da. Am scuipat băbeta aia. Oh, a făcut zgomot. Sunt mort, îți dai seama. Stai seama că sunt mort, mă. Știu, trebuie să mă ascund. A, da, să închidem ușa. Să fie frumos. Nu, dacă e frumos, e frumos. Haideți că punem pauză. Dacă mai merge. Un X. Da, am revenit. Și da, dacă nu vă place școala, apăsați like. Dacă vă place școala, e gay. Da, e gay. A venit baba stărca aici. Deci e sigur că a venit baba. Uite, vine așa. Da, merge pe acolo. Și eu... Afară! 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 Am văzut baba. Uita stânga, dreapta. După aia se urcă. S-a uitat bine. Nu fac prea mult zgomot. Nu pot să fac. Am văzut baba. Am văzut-o pe baba gloanța. Să nu mai dau obiecte pe jos, că sunt mort. Dacă îmi dau crenii în cur. N-are treabă crenii. Crenii n-are treabă. Stai seama că nu pot să o bag în cur. Fix acum când dădeam jos, o venit și baba. Bă, ce mai noroc, nu-i așa, mă? Am zis că scapam. Am scăpat. Ultima zi. Deci, eu știam că sunt 10, dar m-am înșelat. Deci, mamă, cât o să jucăm, bă, cu greniuța noastră preferată. Bă, o să mergem și la Paiang acum. Mă enervează, grenii deja. Mă enervează. Și vreau să-i dau una când o să o prind pe babă. Adică pe Paiang. Mersi de cheie, nu mai știu cum te cheamă.
Sorry, dar ai fost utilă. Ai fost utilă pe dracu. Acum? De unde să meargă? Hai. Hai vin. Hai, push. Hai, push. Da, am terminat treaba aia. Ce aveam o treabă? De ce te-ai ridicat în picioare? Am avut te ridici în picioare. Parte shotgun, boy, ești nebun? Welcome, boy. E fix la garaj. Păi dau la garaj. What the? Distrugi creierul. Nu bine să mințești. Tigrenii n-am prea chef eu. Doi. Băi, voi vedeți doiul? O numai doar eu îl văd. Aici au fost oamenii spânzurați. Pun! N-ați auzit nimic. Nu, n-ați spus spânzurați. Am spus-o cumva așa ceva, nu. Deci, fără armă suntem morți. Deci, în jocul ăsta, dacă n-ai armă, ești mort. Ești și rip. Deci am... îl pune automat. Mamă,